Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1215 a războiului din Ucraina sunt un adolescent ucrainean ucis și 3 răniți în urma bombardamentului rusesc asupra orașului Slaviansk. Vedem cum rușii continuă și mențin această teroare asupra Ucrainei, chiar și în weekend, mai ales în weekend. În regiunea Briansk din Rusia, forțele ucrainene au distrus o baterie de apărare aeriană S-400 folosind rachete de croazieră Storm Shadow, o veste foarte bună. Zelensky spune că Rusia se teme să recunoască amploarea pierderilor sale, a pierderilor rusești în Ucraina și încearcă să se ascundă aruncând cadavrele soldaților ruși asupra Ucrainei. Construiește cu Ucraina, Build with Ukraine. Ucraina va deschide o linie de producție de arme în țările europene. Vedem despre ce program este vorba. Sper ca și România să participe la acest program, pentru că nu e așa, dincolo de faptul că am ajuta un stat care ne oferă și nouă protecție împotriva agresiunii rusești, ne-ar ajuta și economic dacă am dezvolta niște linii de producție de armament. Ar fi o mutare inteligentă și știu că viitorul guvern Bolojan va face acest lucru. Pierderile rusești în ziua 1215 a războiului din Ucraina le vedem în acest material, iar la final, așa cum o fac de obicei, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale analiștilor think tank-ului ucrainean Deep State. Adolescent ucis și 3 răniți în urma bombardamentului rusesc asupra orașului Slaviansk. Vedem urmările acestui bombardament cu case distruse. Noaptea de 22 iunie, azi noapte, trupele rusești au lansat un atac asupra orașului Slaviansk în regiunea Donetsk. În urma bombardamentului, un băiat de 17 ani a fost ucis și alte 3 persoane au fost rănite. Zeci de instalații de infrastructură civilă au fost avariate. Șeful administrației regionale de stat Donetsk, Vadim Filiashkin, spune un băiat de 17 ani a murit în Slaviansk, 3 persoane au fost rănite, 32 de case private, 2 clădiri administrative, 4 clădiri cu mai multe etaje, o clădire industrială și 3 mașini au fost avariate. Și imaginile vorbesc de la sine, nu mai are rost să mai facem niciun comentariu decât că șeful regiunii a subliniat că trupele rusești vizează în mod deliberat obiectivele civile, continuând teroarea împotriva populației locale, lucruri pe care le știm deja că le face statul criminal rus. Și acum trecem la o veste importantă. În regiunea Briansk, din Rusia, forțele ucrainene ar fi distrus o baterie de apărare aeriană S-400 folosind rachetele de croazieră Storm Shadow. Ucrainenii au mai distrus o baterie, o stație de comandă S-400 în Briansk cu o rachetă Storm Shadow. Bun, și vedem această imagine cu această linie de tren care arde. Sunt mai multe vagoane care ard în acest lung șir al vagoanelor. Cred că erau vreo 30 sau 40 de vagoane care transportau combustibil către linia frontului. Și acum trecem la o veste foarte interesantă. Zelensky spune că Rusia se teme să recunoască amploarea pierderilor și încearcă să se ascundă aruncând cadavrele soldaților asupra Ucrainei. Rusia folosește returnarea morților din război către destinații, către casele lor, ca instrument de manipulare pentru a ascunde publicului amploarea pierderilor sale militare, a declarat Zelensky în cadrul unei conferințe de presă la 20 iunie, la care a participat și Kyiv Independent. Potrivit lui Zelensky, autoritățile ucrainene au confirmat că cel puțin 20 dintre cadavrele pe care Rusia le-a returnat, ca fiind ucrainene, erau de fapt soldați ruși. Mizerabil, absolut mizerabil. Uneori aceste cadavre au chiar și pașapoarte rusești, a spus Zelensky. El a menționat de asemenea cazul unui cetățean israelian decedat care lupta de partea Rusiei, pe care Moscova îl prezenta drept soldat ucrainean.
Putin se teme să recunoască câți oameni au murit, pentru că dacă va veni momentul în care va trebui să se mobilizeze, societatea sa se va teme, a spus el. Remarcile lui Zelensky au urmat acordului de schimb de prizonieri și cadavre din 2 iunie, încheiat la Istanbul, cel mai amplu din războiul de amploare, cel mai amplu acord de schimb de prizonieri. În baza acestui acord, Ucraina a recuperat 6.057 de cadavre ale soldaților săi căzuți la datorie. Rusia, potrivit consilierului Kremlinului Vladimir Medinsky, a recuperat doar 78. Explicând diferența dintre cele două cifre, Zelensky a spus că trupurile marii majorități a soldaților ruși, uciși în prezent pe câmpul de luptă, rămân în mâinile Rusiei. Avansau, iar morții lor au rămas pe teritoriul unde se aflau, a spus el. Potrivit președintelui, pe câmpul de luptă au avut loc schimburi de cadavre și chiar de soldați grav răniți, dar astfel de schimburi nu sunt de obicei mediatizate. Da, asta este Rusia, oameni buni, și acum trecem la o știre foarte importantă. Construiește cu Ucraina. Ucraina va deschide o linie de producție de arme în țările europene. România, așa cum vă spuneam, ar fi foarte bine să se gândească să participe și ea la acest proiect. Ucraina va semna primele acorduri în vară în cadrul programului Build with Ukraine, care implică exportul de tehnologii militare ucrainene și deschiderea de linii de producție în străinătate. Zelensky a declarat aceste lucruri în timpul unei întâlniri cu jurnaliști, relatează un corespondent al publicației Suspâlnii. Potrivit șefului statului, este vorba despre producția de drone de diferite tipuri, rachete și eventual artilerie pe teritoriul țărilor partenere ale Ucrainei, care finanțează deja producția de apărare sau intenționează să o facă. Vom oferi tehnologii adecvate și vom produce arme în țările lor, atât pentru noi cât și pentru ei, a remarcat Zelensky. În același timp, el a subliniat că niciuna dintre tehnologii nu ar trebui să ajungă în țări care simpatizează cu Rusia, așa că Ucraina nu va coopera cu astfel de state. Aici e vorba despre Slovacia lui Fico și Ungaria lui Orban. Președintele a clarificat că există deja acorduri preliminare cu o serie de țări. Printre lideri se numără Danemarca, precum și Norvegia și Germania, Regatul Unit și Lituania. Sectorul privat participă de asemenea la negocieri. Zelensky a adăugat că în 2025 Ucraina atrăsese deja 43 de miliarde de dolari în finanțare pentru propriul complex industrial de apărare, iar acum Kievul, așa cum știm, solicită partenerilor să aloce 0,25% din PIB-ul lor pentru a sprijini industria de apărare ucraineană. Ucraina face parte din securitatea Europei, dorim ca un sfert de procent din PIB-ul unui anumit stat partener să fie alocat industriei noastre de apărare, a subliniat acesta. În discursul său de seară, din 20 iunie, Zelensky a anunțat că Ucraina pregătește o nouă platformă pentru dezvoltarea propriei producții de apărare. Aceasta este o activitate sistemică și pe termen lung, la care s-au alăturat deja partenerii străini. Președintele a menționat de asemenea că în acest an va fi un an record în ceea ce privește sprijinul din partea aliaților, atât financiar cât și în ceea ce privește contractele pentru furnizarea de arme. În același timp, Ucraina pregătește noi acorduri cu partenerii NATO, în principal privind investițiile în producția de tehnologii, drone și obuze de artilerie. Așa cum vă spuneam, ar fi bine să ne gândim și noi să punem aici un pic de umăr, că vom avea de câștigat economic, cât și securitatea noastră depind de stabilitatea frontului din Ucraina. Și acum trecem la ziua 1215 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1100 de militari, 9 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, sau cam terminat vehiculele blindate de luptă rusești, 39 de piese de artilerie și vedem aici lista pierderilor rusești în întregime. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem evoluția fronturilor în ultimele 24 de ore. Vedem că în partea de sud, Hersonul, Zaporozhye, nu sunt evoluții ale fronturilor.
așa cum se poate observa din această imagine, avansul rusesc din data de 19-20, în data de 21 s-a oprit, deci asta e o veste bună, că ucrainenii au reușit să oprească pe ruși în această zonă, dar vedem că în zona Toretskului rușii au reușit să pătrundă, cucerind aproximativ 2 km pătrați în această zonă. Intrăm să vedem mai bine despre ce e vorba, despre ce vorbim despre Krymitske și Dachne, da? Această zonă care se vede foarte bine dacă o și hașurăm. Rușii au reușit să intre în Dachne și au ocupat aproximativ jumătate din Krymitske, un lucru care nu este bun pentru apărarea Toretskului, dar este un avans rusesc de aproximativ 2 km, să sperăm, dar ia să vedem la Chasovyar, rămân stabil în front, dar vedem aici un avans foarte, foarte mare a rușilor, din păcate, în această zonă. Aici vorbim de aproximativ, zic eu, un 20 de kilometri pătrați, poate chiar mai bine, spre 30 de kilometri pătrați, un avans care ne este prezentat de către cei de la Deep State și nu avem de ce să nu-i credem, pentru că sunt analiști ucraineni și dacă intrăm pe hartă, vedem că Verkhovnoyanske, sper să fi pronunțat corect, rușii au reușit să pătrundă și să ocupe acest teritoriu destul de mare, da? Un lucru care este destul de neplăcut, acest avans rusesc în zona Siverskului, da? Așa cum se poate vedea. Rușii se îndreaptă către Siversk în acest moment. Mergem mai la nord, în zona Kupianskului, unde nu sunt dezvoltări ale fronturilor, de asemenea Vovchansk este stabil. Mai la nord către Sumă, hai să vedem dacă în ultimele 24 de ore, nu, în zona Sumă, deci singurele vești bune de pe front sunt că rușii au fost opriți la Sumă, înaintarea rusească de la Sumă a fost oprită și n-au avansat în zona Pokrovskului, dar din păcate la Toretsk, așa cum ați văzut, și mult mai important către Siversk, rușii au reușit să ocupe niște teritorii destul de importante. Da, așa se explică și bombardamentele de la Sloviansk, da? Rușii au bombardat intens Slavianskul azi noapte și v-am prezentat acea știre. Deci au intenția de a pătrunde cât mai mult. Acum, eu sper ca rușii, dacă o dăm așa pe mare harta, nu se observă, dar deja pe mediu se vede că avansul e destul de mare, undeva la 20-30 de kilometri pătrați. Eu sper că aici rușii să fie cât mai repede opriți și să nu ajungă la porțile Siverskului, pentru că de la Siversk nu este chiar un pas până la Sloviansk, dar ar fi destul de tragic să se întâmple așa. Acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri, cererile pe termen lung ale președintelui rus Vladimir Putin pentru capitularea completă a Ucrainei rămân neschimbate. Le știm foarte bine, desființarea statului ucrainean, schimbarea conducerii, etc. Adică desființarea Ucrainei și trecerea ei în posesia Imperiului Răului, adică a Rusiei. Oficialii ucraineni au răspuns declarațiilor președintelui Putin din 20 iunie la Forumul Economic Internațional de la Sankt Petersburg și au îndemnat comunitatea internațională să ia măsuri mai decisive împotriva Rusiei. Știm foarte bine că acolo Putin s-a dezlănțuit și a declarat că Ucraina înseamnă Rusia, că poporul ucrainean e tot una cu poporul rus, deci niște minciuni și niște manipulări, dezinformații rusești,
care au fost alimentate de-a lungul timpului și pe vremea lui Stalin și pe vremea Uniunii Sovietice și acum de acest lider rus, Vladimir Putin, care face parte din trecut, a fost ofițer KGB, colonel KGB în Dresda. Pentru cei care nu știți, în Germania de Est, rușii au avut birou în Dresda, iar unul dintre angajații de frunte, ca să zic așa, la Dresda era acest Vladimir Vladimirovici Putin. Oficialii de la Kremlin par să reînvie narațiunea falsă conform căreia Ucraina intenționează să folosească o bombă murdară împotriva Rusiei, probabil în încercarea de a influența discuțiile occidentale despre acordarea de asistență militară suplimentară Ucrainei. Emisarul special al SUA în Ucraina, generalul Keith Kellogg, s-a întâlnit cu președintele Belarus, Alexander Lukashenko, la Minsk pe 21 iunie. Rusia continuă să utilizeze drone Shahed modernizate, să extindă capacitățile de producție interne de drone și să inoveze tactici de atac la distanță. Guvernul rus și-a anunțat oficial intenția de a reevalua apele teritoriale ale Rusiei în Marea Baltică la peste un an, după ce ministrul apărării rus a publicat și ulterior a șters o propunere similară. Păi dacă își propun să reevalueze apele teritoriale ale Mării Baltice, de ce nu și-ar putea ei propune la un moment dat să facă același lucru și cu apele teritoriale ale Mării Negre, unde, nu-i așa, România are interese în zăcăminte de gaze. Întrebarea asta o pun retoric și nu numai retoric, ci o pun și suveraniștilor. De fapt, nu sunteți suveraniști, sunteți niște extremiști. Vă pun și vouă întrebarea asta. Dacă mâine, la fel, apele teritoriale românești, voi ce o să spuneți? Da, șeful, să trăiți. Da, Putin. Cum să nu? Vă dăm totul. Ei, iată că nu sunteți suveraniști, ci doar niște extremiști fascistoizi. Și trecem la... În final vă prezint hărțile Institutului, pentru că ne-am lungit și acum destul de mult, cu sumă Harkiv, Lugansk, Toretsk, Novopavlivka, Velika Novosilka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!